I'm so cold with it. Она есть чем mais șmecheră, ce mai șmecheră, ce mai șmecheră, regina lumii. Ți-am zis, fraierule, să-mi faci TikTok-ule. Tu ești un prost, tu ești un handicapat. Dan, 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 handicapat, un handicapat de prost. Da, fraierule, handicapatule. Acum ce să fac, handicapat ce ești? Nu mă lași nimic să fac, dar eu te iert. Ești un fraier, ești un panaram, ești un panaram. Să mănânci pula. Sex, sex, nix. Sex, sex, sexy. Oh, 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 ce panaram mai ești. Ești un nebun de dracu. Serviciul ăla de mama. Ha, ha, ha. Anais, Anais, regina lumii. Tu ești un fraier, dar ești un panaram. Da, da, da. Dan, dan, dan. Ești un panaram.